să mă duc să la mama, da? Da, bun. Hei, hei, fată, ce mai faci? Ce tare! Hei, fată, ce mai faci? Mi-arăți mai îndată, da? Bine, Da, mi-arăți mai îndată și eu. bine, Habar n-am și. ok. Ai făcut un bradul? Adu un cușit. Să un pic. Start din nou. Te împușc. L-am omorât. Dacă ar fi adevărate. Da, chiar pare. Yes! Nu, nu pune. Da, ha, ha, ha. Ei, unde te vii? Filmezi? Hai, dar așa de mult trebuie să țină filmarea asta. Și am terminat. Gata, a fost